Haideți să începem interogatoriul, Să zic începem. eu. Pentru că eu primesc foarte des întrebările astea, de fapt, și am zis că cel mai bine e specialistul să răspundă. Ok. Care credeți că este cea mai frecventă întrebare despre fațete? Doare? Da, doare această procedură? O să răspund eu. Doare. Așa. O să fiu sinceră așa cum este, Păi dar eu n-am văzut să fie ceva frumos și fără un sacrificiu sau să nu te doară. Și care este, pe scurt, procedura? Mai departe, următoarea întrebare. Cât de tare să șlefuiesc dinții? Pentru că asta deja denotă și prima întrebare, Da. că dacă doare. Da, așa este. În dependență de situația clinică pe care o avem, deci șlefuitul depinde de dinții inițial cum erau ai pacientului. În cazul doamnei Diana, dinții erau destul de ok, da, ca formă, deci noi am preferat să nu șlefuim mult și fațetele să le facem foarte, foarte subțiri. Varianta ideală, când sunt dinții mici, când sunt spații mari între dinți și atunci noi nu șlefuim absolut deloc. Dar foarte mulți pacienți vin și zic că vreau fațete fără să șlefuiți dinții, din păcate, în cele mai multe cazuri nu este posibil. Oricum se șlefuiește puțin, rămânem în limitele smalțului, dar totuși pacientul trebuie să fie asumat și conștient că se șlefuiește din dinți. Cât timp rezistă fațetele? Eu le mai spun la pacienți, dacă le lăsăm la mine pe masă, rezistă 200 de ani. La dumneavoastră în gură, nu știu să vă spun, da? Pentru că e o ceramică, e o piatră până la urmă. Dacă eu mai fac așa comparația cu gresia care e pe podea, da? Deci noi mergem pe ea, e dură, nu pățește nimic, dacă am scăpat-o în ciocan a crăpat. Cu fațetele, dacă am lovit într-un sâmbure, în ceva mai sus până acum, carne cu os sau așa mai departe, bineînțeles că cedează sau crapă sau apare o fisură sau în cazul în care se întâmplă, se repară, bineînțeles, sau se schimbă doar fațeta respectivă care a avut de suferit. Dacă să vorbim despre termenul lor de exploatare, păi atunci este destul de lung, da? Doar în cazul în care se retrage gingia din cauza periajului agresiv, un dinte a avut de suferit și s-a modificat în culoare, s-a cariat sau așa a suferit careva tratamente în timp. Dar în general, sau dacă pacientul deja își dorește altă formă, altă culoare, atunci da, ele se schimbă. Eu pot să-mi schimb data viitoare în roz? La roz încă n-am ajuns. Nu, zic și eu așa, să fiu prima iarăși, când fac ceva vreo nebunie, Ok. eu sunt prima. La multe întrebări deja mi-ați răspuns. Din îngrijire specială, nu. Ce ține de îngrijire. Deci îngrijire specială nu este nevoie, dar insistăm pe aceleași controale periodice odată la 6 luni. Pentru că am avut cazuri când pacienții vin și vreau să-mi pun fațete sau să-mi îmbrac dinții și să nu mai am treabă cu stomatologul. Din păcate, nu există așa ceva. Pentru că во рту столько микробов, что кишечнику и не снилось. Da? Deci ele sunt într-un mediu destul de poluat, să zic așa, însăși dinții, și de asta necesită și îngrijire în special, da? Nu neapărat fațete, dar dinții, da? Necesită îngrijire. Cineva m-a întrebat, dar cum se tratează cariile în cazul când sunt fațetele din față? Deci fațeta este, cum am mai zis, o fâșiuță fină din ceramică care acoperă doar suprafața exterioară a dintelui. Bineînțeles, pe interior sau acolo în zonele unde nu se curăță sau nu se igienizează suficient, dintele e posibil să se carieze. Cum se tratează? Ca o carie obișnuită, da? Cu freza, cu anestezie și se obturează cu material de plombă și asta e tot. Ok, fațetele sunt de două tipuri, subțiri și care capsula. Da. Deci, fațeta, bine, depinde și foarte mult și de grosimea ei, depinde de materialul din care este făcut, dar și, bineînțeles, de situația clinică. În cele mai multe cazuri, pacienții vin și zic vreau fațete fără să-mi șlefuiți dinții, da? Și după aia când ajungem la ideea că dinții, din păcate, trebuie șlefuiți, atunci nu mai vreau fațete, pentru că nu insistăm pe, spunem fațete la toată lumea. Doar dacă pacientul este conștient, asumat și știe sau își imaginează rezultatul la care vrea să ajungă. Da? Depinde și de situația dinților, de starea dinților în care sunt. În cazul în care dintele este, pentru că fațeta se pune doar pe smalț, doar pe dinte sănătos. Dacă dintele este cu nervul scos sau dacă are plombe între dinți, atunci deja dintele se șlefuiește de jur împrejur și se acoperă ca cu capsulă, da? Cu o coroană așa numită, doar că pacienții fug de, nu vreau coroană, vreau fațetă. E aceeași fațetă, doar că e de jur împrejurul dintelui. Ok. Din ce material sunt confecționate? Există mai multe tipuri? Da.
Ok. Deci sunt fațetele din ceramică, din Emax. Astea sunt, de ce și le recomandăm? Pentru că, bine, se mai pot face și din zirconiu, dar momentan ceramica încă rămâne materialul net superior față de zirconiu, din considerentul că tehnicianul poate să facă un gradient de culori, ca dintele să nu fie de sus până jos sau alb ca peretele sau culoarea uniformă. Da? Dar tehnicianul cu ceramica, da, o face maxim apropiat de dintele natural. Ok, cred că toate întrebările au fost răspunse și eu pot să vă anunț că povestea noastră nu se termină aici, pentru că eu vreau și partea de jos. Okay. De ce? Vă spun de ce. Pentru că multe fete care au deja fațete sus și jos mi-au zis, Diana, se observă în timp. Vrei tu, nu vrei, bea orgasm, pentru că doare, o să recunosc. Este o procedură dureroasă. Aveam întrebarea, pot mânca normal după aplicare? Nu pot, nu puteți mânca. Eu am undeva vreo lună de zile am pătimit la capitolul mâncare, sunt foarte sensibil, dar vorba aia. Deci ce ține de ce putem mânca și de sensibilitate. Bineînțeles că atâta timp cât smalțul se șlefuiește, este o intervenție, da? Tot ce se face în gură. Și una e când sunt unii pacienți care se pune o plombă și nu știu cât timp îl doare, îl deranjează, dar sunt unii pacienți care se schimbă toată gura și nu deranjează, adică se obișnuiește mai ușor. Dar oricum, e vorba și despre organismul să se obișnuiască, pentru că este o schimbare și o schimbare destul de mare ce se întâmplă acolo, da? Vă rog. Mai am o întrebare, să mă uit că doamna Da. Galina, aici merge vorba și de ortodont. M-au întrebat fetele dacă se pot pune fațete în cazul când dinții sunt un pic încălecați și să nu mai fie îndreptați, adică să nu fie îndreptați, dar șlefuiți mai tare, nu știu, asta aici vreau. Da. Nu este doamna Galina, răspuns dumneavoastră. Da, depinde de cât de înghesuiți sunt dinții. Preferăm, pentru că atâta timp cât dinții, bine, dacă o să mi arăt de pe mâini, dacă dinții sunt înghesuiți, deci noi trebuie, ca să-i facem drepți, trebuie să-i șlefuim și de cel mai multe ori de jur împrejur. Și atunci avem două situații, că se șlefuiește destul de mult, prima situație. A doua situație, dinții ei o să fie îmbrăcați cu fațete, doar că o să fie destul de înguști. Pentru că noi nu putem să-i tragem mai în față, mai în spate, da? Deci ideal și varianta cea mai corectă ar fi de purtat aparat dentar. Okay. Dacă sunt înghesuiri minore, minime, atunci da, se șlefuiește, nu nicio problemă. Dar dacă sunt înghesuirile mai mari, atunci doar aparat dentar. Totuși, să nu tragem concluzii din ceea ce vedem pe internet, cel mai bine să veniți la cabinet, la specialist. Acolo primiți toate răspunsurile cel mai concret, pentru că noi suntem toți individuali, avem dantura individuală, se comportă total, se comport materiale, nu știu. Eu, de exemplu, observ fațete la mine în mod, la cineva le văd altfel, pentru că noi suntem toți foarte... Și depinde foarte mult și de preferințele pacientului, pentru că nu, dacă sunt fațete, nu înseamnă e ca un clișeu, gata, alb ca peretele și ca ghiuveta și așa mai departe. Foarte, foarte mult depinde de preferințele pacientului. Pentru că unii pacienți preferă să se vadă, da? Se observă că dinții sunt mai albi, că așa se simte bine, așa vor ei, da? Alți pacienți vor să nu se vadă practic deloc. Și o să mă întorc la ideea că să faceți și partea de jos, pentru că în timp se vede. Deci dacă facem doar o parte, cum am făcut și în cazul meu, noi am făcut albire partea de jos ca să facem maxim apropiat de culoarea la dinții de sus. Dar fațetele nu își modifică culoarea. În forma, culoarea nu se modifică. În schimb, dinții naturali se mai îngălbenesc de la alimentele pe care le consumăm, de la băuturi, de la înaintarea în vârstă, oricum se mai subțiază smaltul și oricum se vede diferența, da? Și din cauza asta, și iarăși sunt două materiale diferite. E smaltul care este un țesut natural și este ceramica care este o piatră, da? Și de asta în timp se vede diferența din ce în ce mai mult. Și dacă la început o mai reglăm din albiri, da, mai facem albire din când în când, atunci în timp deja pacientul singur hotărăște că gata, măsurați să fac albiri și fac fațete sau din start, ca să nu am treabă cu albiri, le-am făcut fațete și gata. Eu o să revin la prima întrebare, fetelor, doare, dar se merită. Mulțumesc frumos. Nu este nu e ca și cum am fost la unghii sau nu știu, am mai făcut intervenții de astea mai ușoare. Deci e o intervenție medicală care implică și anumite etape, da? Unele dintre care sunt mai ușoare, altele mai complicate și sunt destul de individuale. Și pacientul trebuie să fie conștient și asumat. Eu într-atât de tare îmi doresc chestia asta, că sunt gata să trec prin anumite etape.
repede, bine și ieftin, din păcate, și nedureros, Nu nu există. există. Deci ceva din toate astea șchiopătează, sigur șchiopătează. Așa că ne vedem curând la cabinet. Parcă la podcast.